Bine v-am regăsit la cursul de mecanică. Acesta este primul curs de statică din cele două care vor trata acest capitol al mecanicii. Și cu statica voi și încheia cursurile teoretice de mecanică, urmând o serie de cursuri aplicative. În acest prim curs de statică voi vorbi despre momentul forței, despre sisteme echivalente de forțe și despre centrul de greutate. Urmând ca în al doilea curs de statică să vorbesc despre echilibrul mecanic. Să începem cu momentul forței. De cele mai multe ori până acum am vorbit despre puncte materiale, dar uneori nu putem modela un corp printr-un punct material. De pildă, atunci când corpul descrie mișcări de rotație. În astfel de cazuri, avem nevoie de o nouă mărime fizică pentru a analiza mișcarea sau echilibrul corpurilor, și anume momentul forței. Așa că trebuie întâi să definim mișcarea de translație și mișcarea de rotație în cazul unui corp, deci nu al unui punct material. În cazul unui punct material, de fapt, nici nu avem mișcare de rotație pentru simplul motiv că punctul nu are dimensiuni. Modelul fizic al unui corp solid nedeformabil se numește solid rigid. Practic nu există corpuri nedeformabile, dar dacă forțele care acționează asupra unui corp sunt mult mai mici decât cele necesare pentru a-l deforma, atunci putem considera că avem un solid rigid, un corp nedeformabil. Un solid rigid descrie o mișcare de translație dacă orice segment legat de corpul respectiv își păstrează orientarea în timpul deplasării, adică segmentul rămâne paralel cu el însuși. Am spus întotdeauna că cel mai bun exemplu de corp solid de formă neregulată este cartoful. Așa că puteți urmări mișcările de translație pe care le efectuează un cartof. Vă rog să observați cum segmentul albastru legat de cartof își păstrează tot timpul orientarea, adică rămâne tot timpul paralel cu el însuși. În mișcarea de translație, toate punctele corpului au tot timpul aceeași traiectorie, aceeași viteză și aceeași accelerație. Acum putem trece la momentul forței. Să presupunem că o forță F acționează, așa cum vedeți în desen, asupra unui disc care este fixat în centrul lui geometric, dar se poate roti în jurul acestui centru. Forța F nu poate pune în mișcare de translație discul, nu-l poate duce de acolo. Pentru că în centrul lui geometric, acolo unde este fixat, apare o reacțiune la forța F, o vedeți în acest desen, notată cu R, egală cu forța F în modul, dar de sens contrar, ca orice reacțiune. Și asta face ca, din punctul de vedere al mișcării de translație, discul să fie în echilibru. Dar știm cu toții că ceva totuși se poate întâmpla, și anume discul se poate pune în mișcare de rotație din cauza acțiunii forței F. Ca să înțelegem sensul fizic al mărimii numită momentul forței, trebuie să înțelegem că forța F nu produce rotația discului indiferent de orientarea ei și de poziția ei. Dacă forța F, de pildă, ar fi orientată în așa fel, ea nu ar produce un efect de rotație.
Deocamdată rețineți că dacă suportul forței trece prin centrul de rotație, forța nu are efect de rotație și vom reveni la acest desen. Momentul forței este mărime fizică care măsoară tocmai acest efect de rotație pe care îl produce o forță asupra unui corp. Să-l definim. Vedeți în acest desen o forță notată cu F și un punct P în jurul căruia se poate roti corpul asupra căruia acționează forța F. Vectorul de poziție al forței F față de punctul P este notat pe desen cu R. Iar momentul forței față de punctul P, atenție, momentul forței se definește întotdeauna față de un punct. Se definește ca fiind produsul vectorial dintre vectorii R și F. Adică momentul forței va fi vectorul R înmulțit vectorial cu vectorul F. Deci momentul forței este un vector dat de produsul vectorial dintre vectorul de poziție al forței față de punctul de rotație și forță. Am definit produsul vectorial în cursul al doilea de mecanică, al cărui link îl găsiți în descriere. Conform definiției produsului vectorial, momentul forței este un vector care are direcția perpendiculară pe planul celor doi vectori R și F, sensul dat de regula Bourguiului, vom vedea imediat ce înseamnă asta, iar modulul este dat de relația M, R ori F ori sinus de alfa, unde alfa este unghiul dintre cei doi vectori. Dar atenție, ca să văd unghiul dintre R și F, trebuie să-l deplasez pe R în originea lui F. Cei doi vectori trebuie să plece din același punct ca să pot măsura unghiul dintre ei. Și înseamnă că unghiul dintre cei doi vectori este acesta. Așa cum de altfel vedeți și în desen. Unghiul alfa se vede că dacă este 0, momentul devine 0. Este exact situația la care v-am spus că vom reveni, adică atunci când suportul forței trece prin centrul de rotație, forța nu are moment. Și acum să vedem cum e cu regula Bourguiului. Dacă vrem să aplicăm regula Bourguiului, trebuie să plasăm cei doi vectori în așa fel încât să plece din același punct, să aibă aceeași origine. De pildă, în acest caz, îl deplasez pe R. Îl translatez aici. Și atunci mă gândesc că îl rotesc pe R peste F pe drumul cel mai scurt. Și mă gândesc cum ar înainta un burghiu dacă l-aș roti așa. E, în cazul ăsta, burghiul ar merge de la noi încolo. Ceea ce înseamnă că în acest caz momentul forței este dincolo de planul tablei. În schimb, în acest caz, dacă îl aduc pe R aici, acum îl rotesc pe R peste F în așa fel încât burghiul vine spre noi. Și asta înseamnă că acum momentul forței F față de punctul P este un vector orientat spre noi. Markerul ar putea reprezenta momentul forței F față de punctul P. Și acum despre sisteme echivalente
de forțe. De multe ori trebuie să simplificăm un sistem de forțe care acționează asupra unui corp, adică să-l înlocuim cu un sistem mai simplu, care să conțină mai puține forțe, dacă se poate una sau eventual două. În acest fel, lucrurile devin mai simple, putem înțelege mai ușor ce se întâmplă și putem rezolva mai ușor problemele în care apar sisteme de forțe. Să vorbim întâi despre un sistem de forțe concurente, mai precis despre un sistem plan, adică un sistem în care toate forțele se găsesc în același plan, așa cum vedeți în acest desen. În acest caz, singurul lucru care ne interesează este rezultanta tuturor forțelor, pentru că un astfel de sistem, un sistem de forțe concurente, poate fi înlocuit cu rezultanta tuturor forțelor, fără ca efectul să se modifice. Așa că ceea ce trebuie să facem este să găsim rezultanta forțelor. Pentru asta ne folosim de teorema care spune că proiecția rezultantei este egală cu suma tuturor proiecțiilor forțelor pe o anumită direcție. Așa că vom calcula componentele forțelor pe cele două axe, așa cum vedeți în acest desen, axa X, respectiv axa Y. Și avem atunci că F1X, adică proiecția forței F1 pe direcția X, este F1 ori cosinus de alfa, F2X este F2 ori cosinus de beta, iar F3X este F3 ori cosinus de gamma. Iar pentru direcția OY avem F1Y, componenta forței F1 pe direcția Y este F1 ori sinus de alfa, F2Y este F2 ori sinus de beta, iar F3Y este F3 ori sinus de gamma. Și așa cum am spus, proiecția rezultantei este suma acestor proiecții. Atunci pe direcția X am R indice X este egal cu F1X plus F2X plus F3X plus, dacă sunt mai multe, așa mai departe. Iar RY este F1Y plus F2Y plus F3Y plus, așa mai departe. Iar după ce cunosc cele două componente, modulul rezultantei se calculează cu teorema lui Pitagora. R pătrat este RX pătrat plus RY la pătrat. Și pentru că ne interesează nu doar modulul, ci și direcția și sensul, rezultanta este și ea un vector, nu? Atunci calculăm unghiul pe care îl face rezultanta cu direcția OX cu formula tangentă de alfa este RY supra RX. Așa cum puteți să vedeți în desen. Să notăm și aceste lucruri. Să trecem acum la sisteme de forțe paralele. Vom discuta doar cazul în care avem două forțe paralele, pentru că este cazul cel mai întâlnit. Întâi să discutăm cazul în care forțele au același sens. Așa cum vedeți în desen, avem forțele FA și FB, care sunt paralele și au același sens, și care acționează amândouă asupra unui solid rigid, care se poate roti în jurul punctului O.
Brațul forței FA față de punctul O este RA, brațul forței FB față de punctul O este RB. Distanța dintre punctele de aplicație ale celor două forțe este notată cu D și avem de asemenea rezultanta celor două forțe, R, care știm cât este. Pentru că dacă am două forțe paralele și de același sens, rezultanta lor are modulul egal cu suma modulelor celor două forțe, adică în cazul nostru FA plus FB. Deci știm cât este rezultanta, dar nu știm unde trebuie să fie pentru ca momentul ei să fie egal cu suma momentelor forțelor FA respectiv FB. Și în acest fel să obținem un sistem echivalent care să producă nu doar același efect de translație, ci și același efect de rotație. Deci ceea ce vreau să găsim sunt distanțele A și B. A, distanța de la punctul de aplicație al rezultantei la punctul de aplicație al forței FA și B, distanța de la punctul de aplicație al rezultantei la punctul de aplicație al forței FB. Iar brațul rezultantei l-am notat cu X. Deci, condiția pe care trebuie să o punem este ca momentul de rotație al rezultantei, care este R înmulțit cu X, să fie egal cu suma momentelor forțelor FA și FB. Momentul forței FA este FA înmulțit cu RA, iar momentul forței FB este FB înmulțit cu RB. Aici trebuie să ținem seama de faptul că modulul rezultantei este FA plus FB. Deci modulul rezultantei înmulțit cu brațul ei îmi dă momentul rezultantei. Și acum punem condiția. Momentul rezultantei, adică FA plus FB înmulțit cu X, trebuie să fie egal cu suma momentelor forțelor, adică cu FA ori RA plus FB ori RB. Și acum dacă grupăm forțele, vom avea FA pe lângă X minus RA, am trecut termenul cu FA în stânga, este egal cu FB pe lângă RB minus X. Dar dacă vă uitați pe desen, X minus RA este amic, iar RB minus X este B mic. Așa că am găsit o ecuație pentru A mic și B mic, și anume F indice A înmulțit cu A mic trebuie să fie egal cu F indice B înmulțit cu B mic. Dar am două necunoscute. Mai am nevoie de o ecuație. Păi, cealaltă ecuație se vede de pe desen, este că suma A plus B este D, distanța dintre cele două puncte de aplicație ale forțelor. Și am în acest fel un sistem de două ecuații cu două necunoscute și pot să găsesc valorile pentru A și B. Acum să vedem cazul în care forțele au sens contrar.
așa cum vedeți, în desen. Sunt paralele, dar au sens contrar. În cazul acesta voi folosi o altă metodă, o metodă care ține mai mult de geometrie decât de fizică și care pleacă de la acest desen în care puteți vedea forțele FA și FB paralele, dar de sens contrar. Distanța dintre ele este notată cu D mic și rezultanta lor, de data asta, are modulul R egal cu FB minus FA. Pentru că cele două forțe au acum sens contrar. Și ca să văd unde se găsește rezultanta, am făcut un artificiu, adică am adăugat sistemului celor două forțe paralele și de sens contrar două forțe. La prima vedere rezultă un sistem mai complicat din patru forțe, dar o să vedeți că de fapt acest lucru va simplifica rezolvarea. Și anume am adăugat forțele pe care le vedeți desenate cu roșu în desen, forțele F mic 1 și F mic 2, care nu numai că sunt egale în modul și au sens contrar, dar se găsesc și pe aceeași dreaptă, au același suport. În felul acesta m-am asigurat că F mic 1 și F mic 2 au rezultanta 0, deci nu influențează efectul de translație al celorlalte forțe, dar nu influențează nici efectul de rotație, pentru că găsindu-se pe aceeași dreaptă, având același suport, F mic 1 și F mic 2 nu pot produce mișcare de rotație. Deci am adăugat, de fapt, două forțe care nu modifică efectele pe care le au împreună cele două forțe paralele și de sens contrar. Și acum am transformat sistemul de forțe paralele într-un sistem de forțe concurente. Pentru că de acum încolo mă voi gândi la rezultanta lui F mic 1 și FA, desenată cu albastru, și rezultanta lui F mic 2 și FB, desenată tot cu albastru. După cum vedeți, dacă prelungesc suporturile acestor forțe albastre, ele se întâlnesc undeva, în punctul C, și asta înseamnă că dacă aș muta în punctul C toate cele patru forțe, FA, FB, F mic 1, F mic 2, rezultanta lor știu că ar fi dată de această relație în modul și s-ar găsi în punctul C. Nu o las acolo, o translatez și o duc în punctul O pentru ca să se găsească punctul ei de aplicație pe aceeași dreaptă cu punctele de aplicație ale forțelor mele FA respectiv FB. Și acum, am triunghiul mic din stânga în care F mic 1 este catetă și rezultanta desenată cu albastru este ipotenuză. Acel triunghi este asemenea cu triunghiul OAC, pentru că sunt amândouă dreptunghice și au unghiul A același, cu aceeași măsură, pentru că cele două unghiuri sunt opuse la vârf. Și atunci pot să scriu următoarea proporție. Triunghiul mic, F mic 1, supra din triunghiul mare ar fi OA, dar OA este egal cu A mic, este egal cu FA, tot din triunghiul mic, supra OC. Acum fac același lucru pentru alte două triunghiuri. Triunghiul mic în care F mic 2 este catetă și rezultanta lui FB cu F mic 2 desenată cu albastru este ipotenuză. Acel triunghi este asemenea cu triunghiul OBC. Din nou, pentru că amândouă sunt dreptunghice și pentru că au unghiurile C respectiv B1 de aceeași măsură, pentru că sunt unghiuri ascuțite cu laturile paralele. Și atunci pot să scriu din triunghiul mic F mic 2 supra OB, dar OB este B mic, este egal cu FB tot supra OC. Și acum, dacă țin seama de faptul că F mic 1 este egal cu F mic 2, că sunt egale în modul,
să notăm cu F. Și împart proporția de sus la proporția de jos, atunci rezultă B supra A este egal cu FA supra FB. Pentru că F mic se simplifică, OC se simplifică. Adică FA înmulțit cu A mic trebuie să fie egal cu FB înmulțit cu B mic. Și am din nou o ecuație pentru ceea ce vreau să calculez, și anume distanțele A mic și B mic. Și cealaltă ecuație, dacă vă uitați pe desen, de data asta este că A minus B este egal cu D. Și acest sistem de două ecuații îmi permit să calculez A și B, ceea ce înseamnă că voi ști unde trebuie să pun rezultanta acestui sistem. Un sistem special de forțe paralele, care are foarte mare importanță în practică, este cuplul de forțe. Un cuplu de forțe este alcătuit din două forțe egale în modul, paralele, de sens contrar, și care au suporturi diferite, așa cum vedeți în desen. Important este să știm să calculăm momentul unui cuplu de forțe, pentru că ceea ce face un cuplu de forțe este să producă o mișcare de rotație. Un cuplu de forțe nu produce o mișcare de translație, pentru că rezultanta celor două forțe este zero. Și ca să calculăm momentul cuplului de forțe, vom folosi vectorii pe care îi vedeți în acest desen și veți vedea că uneori e mai simplu să lucrăm vectorial. Să presupunem că solidul rigid asupra căruia acționează forțele F1 și F2, adică cuplul nostru de forțe, se poate roti în jurul punctului O. Atunci, momentul forței 1 față de punctul O va fi produsul vectorial dintre R1 și forța F1. Iar momentul forței F2 va fi R2 înmulțit vectorial cu F2. Cu forța F2. Pentru că cele două forțe sunt egale în modul, dar de sens contrar, putem să scriem în loc de F1 doar F, și loc de F2 minus F. Pentru că, repet, au sensul opus. Și atunci, momentul total, care va fi M1 plus M2, va fi R1 ori F, R1 înmulțit vectorial cu F, minus R2 înmulțit vectorial cu F. Ceea ce înseamnă că momentul total se poate scrie R1 minus R2 înmulțit vectorial cu F. Dar dacă ne uităm pe desen și ne amintim regula triunghiului de scădere a vectorilor, observăm că R1 minus R2 este R0. Și atunci momentul cuplului va fi produsul vectorial dintre R0 și F. Ceea ce înseamnă că modulul momentului va fi R0 ori sinus de alfa, conform definiției
produsului vectorial. Dar tot pe desen, din triunghiul ABC, observăm că sinus de alfa este B supra R0, unde B este o mărime foarte importantă, se numește brațul cuplului. Brațul cuplului este distanța dintre suporturile celor două forțe. Și asta înseamnă că R0 ori sinus de alfa este de fapt brațul cuplului. Și atunci modulul momentului cuplului se calculează cu formula F ori B. Adică modulul uneia dintre forțe, oricare, pentru că ele au modulele egale, înmulțit cu brațul cuplului, adică cu distanța dintre suporturile celor două forțe care alcătuiesc cuplul. Și acum, ultimul lucru din cursul de azi, centrul de greutate. Putem să considerăm un solid rigid ca fiind alcătuit din foarte multe corpuri mai mici, corpuri elementare, pentru că la urma urmei chiar este alcătuit din atom. Fiecare corp elementar are o anumită greutate, așa cum vedeți pe desen. Și deoarece corpul, în general, nu are dimensiuni enorme, nu este comparabil cu dimensiunile Pământului, înseamnă că greutățile elementare vor fi paralele între ele. Deci avem un sistem de forțe paralele, rezultanta unui astfel de sistem, în care avem forțe paralele și de același sens, are modulul egal cu suma modulelor tuturor forțelor din sistem. Adică în cazul nostru, suma tuturor greutăților elementare, care este greutatea totală a corpului nostru. Deci rezultanta este greutatea. Știm asta. Ceea ce nu știm este unde este punctul de aplicație al greutății. Și acest punct se numește centru de greutate. Repet, pentru că e foarte important, centrul de greutate al unui corp este punctul în care este aplicată greutatea totală a corpului respectiv. Ca să găsim o formulă pentru calculul coordonatelor centrului de greutate, să considerăm întâi un sistem simplu, considerat din doar două puncte materiale, așa cum vedeți în desen. Punctul A, care are greutatea G1, și punctul B, care are greutatea G2. Știm, deci, că rezultanta G va avea modulul G1 plus G2. Nu știm unde este aplicată ea, adică unde este centrul de greutate al sistemului format din punctele materiale A și B. Să presupunem că este în punctul notat cu CG. Atunci, știm deja, de la compunerea forțelor paralele, că G1 înmulțit cu A, pe care îl vedeți pe desen, trebuie să fie egal cu G2 înmulțit cu B. Dacă proiectăm această relație pe direcția OX, atunci obținem G1 pe lângă proiecția lui A mic pe direcția OX este segmentul X1 XCG, adică se poate scrie X a centrului de greutate minus X1, care trebuie să fie egal cu G2. Proiecția lui B este X2 minus X a centrului de greutate. Ceea ce înseamnă că X a centrului de greutate minus X1 supra X2 minus X a centrului de greutate trebuie să fie egal cu G2 pe G1. Și de aici se poate găsi coordonata X a centrului de greutate. Rezultă X a centrului de greutate. Dacă o să faceți calculele, veți vedea că avem G1 ori X1 plus G2 ori X2 supra G1 plus G2. Și la fel, dacă vom proiecta relația aceasta pe direcția Y, atunci obținem că G1 pe lângă proiecția lui A mic pe direcția Y este
Y a centrului de greutate minus Y1 trebuie să fie egal cu G2 înmulțit cu proiecția lui B pe direcția Y, care este Y2 minus Y a centrului de greutate. Și din această relație, procedând așa cum am procedat și pentru X, găsim că Y a centrului de greutate este G1 ori Y1 plus G2 ori Y2 supra G1 plus G2. Bineînțeles că aceste relații se pot generaliza pentru cazul în care avem mai multe puncte materiale, așa cum vedeți acum. În final, câteva reguli pentru determinarea centrului de greutate al unui corp omogen. Omogen înseamnă că are peste tot aceeași densitate. Dacă solidul rigid are un punct de simetrie, de pildă o sferă, atunci centrul de greutate se găsește în acel punct. Dacă solidul rigid are o axă de simetrie, atunci centrul de greutate se găsește undeva pe axa respectivă. Dacă are două axe de simetrie, atunci centrul de greutate se găsește la intersecția celor două axe de simetrie. Și, în fine, dacă solidul rigid poate fi considerat ca fiind alcătuit din mai multe părți care au elemente de simetrie, atunci se determină centrele de greutate ale acelor părți și apoi se găsește punctul de aplicație al rezultantei greutăților acelor părți. Acesta va fi centrul de greutate al corpului considerat. La cursurile aplicative care vor urma imediat după terminarea celor teoretice, voi arăta modul concret în care se face calculul poziției centrului de greutate în diferite cazuri. Așa cum am spus la început, în al doilea și ultimul curs de statică, voi vorbi despre echilibrul mecanic. La revedere!